Okay, this is Jolly and this is the prank called Waking Up Andrea. Poruncă la cărți. Poruncă la cărți. Cum să beau? Cum să beau? Aprindeți de mine ca să vă filmez. I guess this is not working. Un elefant se legă în cor Pe o pânză de păianjen și pentru că nu se ruga a mai chemat un elefant. Doi elefanți se legănau. Dar în finish, come on. You're not making it. Fuck, man. Dude, if that didn't do it. Ok, how about zgâlțeală? How about you start Yo, with the Jelly. Nice, very nice. Okay. Oh my god. Just one smoke left. It's not in the right place. Oh, come on, I can do that to her. You have to start moving like that. Yoga positions. Yoga positions? Come on, just... But how can she sleep like this? Holy crap! Hello? Elefantul! That's why I said it so hard. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile seline și fericire. Aoleu, cântă și ea! Acum ziua, mă, proști. A ta de sculat. Nu, nu ți-a desculat peste jumătate de oră. Păi gata. No, come on, it's dinner time.